Vorba lungă, sărăcia omului, să dăm drumul la treabă. Începem cu M6, să dăm drumul. 3, 2, 1, go! Pleca primul. Papa! Mai bătut de mai uscat. Așa înseamnă să pierzi un stil. Se duce așa, nu mie decât. Am plecat primul. Eu am pierdut start. Am început și eu puțin startul. Ești gata să iei bătaie? Am făcut, mă, fraier! Ce-ai făcut, Luci? Ce-a faci de spatele. America masă. M-am trezit în drift, m-am trezit în lateral. E o senzație foarte, foarte mișto. Nu știe, bă, asta e ideea. Haterul, s-a lăudat. E învarsă, piticul. Îți scot șocul din motor din cap. Eu am 2200 de... Am plecat plană. În talon am 2000, te arăt talonul acum. Hai, eu sunt gata. Arată. Hai că te fac! Am dat-o! Am patinat eu prea mult. Am vrut să fac show. Ei, am dat-o! Am plecat greu. 2200 de kg. Plana a plecat. Am furat startul! Am făcut, bă! Luci, ești gata? Am furat startul! Bă, tu nu te zici că te-am lăsat. Am vrut să fac show. Mi-am luat-o, asta e. Ai plecat primul, ce să mă... Ce am plecat, mă, primul? N-am plecat, uite-te pe camere. Băi, trebuie să pleci imediat după ce lasă mâinile jos. Ei, am dat-o! Scor final, 3-2 pentru Corvette. Da, nu, e 4-1, ai furat startul, ești descalificat. O fracțiune de secundă nici se pune, Nu uite se pe pune. cameră. Aveai o lungime de Trebuie să ne mașină uităm pe când eu am cameră. plecat. Am făcut doar 3 curse, te-am lăsat să câștigi și tu una. M-ai lăsat. Deci eu zic să nu mai rău să forjăm mașinile degeaba, să facem 5 curse, că situația e clară. M4 este mult mai rapid decât Corvette. M4 e mult mai rapid, da. Și acum eu zic să facem Corvette versus i8, i8. care are launch control și ar putea să te fac. Pentru că are 4x4, e singura mașină cu 4x4 de aici. Da, cred că pleacă mai bine, dar cred că după aia... Hai să vedem, că sunt curios, hai. Hai! Round 1. 3, 2, 1, go! Și mi-a dat-o! Hai că îl iau! Se duce, mă, sărăcia! Dar bine, mă ajunge și nu! Egalitate! Bă, nu se știe cine a câștigat. Trebuie să vedem la montaj. Trebuie să vedem pe camere, neapărat, că nu se știe. Round 2. 3, 2, 1, go! Launch control active! L-am făcut, că am reușit să pornesc launch controlul. Nu mai mă ajunge. 150, 160, 170. Ce ai făcut, moșule? Bă, ce mi-a dat-o i8-ul? Fantastic! Final round. 3, 2, 1, Am făcut eu. Launch control activ! Launch control! Launch control! Te iau! Nu mai ajunge! Bă, cât de bine pleacă! Am plecat greu! Am plecat foarte greu am plecat. Am plecat și eu, am plecat mai bine! Ia, dar repede startul și eu n-am mai avut timp să o calc, pentru că trebuie întâi să o turezi și după aia să pleci. Ce s-a întâmplat, Luci? Păi, prima dată cred că a fost egalitate, trebuie să vedem pe camere. Da, eu cred că te-am făcut foarte puțin, pentru că eu am plecat foarte târziu. Nu, prima dată sau a treia oară? Când? Deci, la aceste liniuțe contează foarte mult și o fracțiune de secundă, pentru că într-o fracțiune de secundă, la Exact, start, gândește cât mergi. mergi foarte mult la 180 la oră sau la 200 la oră la cât trecem noi finish-ul. Păi de capul Deci meu. este foarte, foarte important să pleci foarte bine. A doua oară am plecat foarte, foarte prost. Prima oară nu pot să spun că am plecat atunci bine, am plecat bine, dar dintre a întâia în a doua mi-a schimbat greu mașina. Da? Și da, și tu te-ai dus. Și după aceea eu veneam după tine,
încercam să te iau și cred că la ultima am mai făcut cu atâta, nu știu. Bă, de ce să mai... I8 este mai rapid decât Corvette și implicit probabil este mai rapid și decât M6. Nu, decât M6 clar este mai rapid. Nimic nu este mai brutal decât M6. Și cu toate astea a pierdut, e cea mai lentă mașină de aici, fii atent, fii atent. Am o surpriză pentru tine, tu treci în i8 și eu vin cu ceva surpriză. Cu ce? Nu-ți spun, ce? vezi la start. Zi cu ce? Vezi la start, hai. Hai să vedem. Hai să vedeți cu ce vreau să-l fac eu pe Andy cu i8-ul. A? Vă prindeți ce este? Ce este, mă? Brabus? AMG? Nici măcar! Este S560 cu pachet AMG Sport 4MATIC. V12? Nu, V8, dar are soft. Are 600 de cai. 4 litri? 4 litri. Biturbo. Cred că mă faci. Nu știu. Păi fii atent, tu ai 600 de cai și eu am 360 și am motor de Loganio. Da, dar eu am 2,2 tone și ca să-ți arăt că te baci și așa, am mai luat și o persoană cu mine. Da? Care are 120 de kg. Hai să vedem, eu zic că mă faci. Și eu zic că te fac, că de-aia am luat mașina. Hai, suntem gata, toată lumea e gata? Hai să vedem. Round 1. 3, 2, 1, go! L-am distrus! L-am distrus! Se duce mare, are 600 de Mamă, cai, ce i-am moșule. dat-o! 600 de cai. Și asta are 300 și ceva. 187 la Dacă ieșire. plecam mai, te rupeam dacă plecam mai devreme. Păi hai, pleacă mai devreme. Mai vrei una? Hai, mai vreau una, da. Hai, mai vrei una să-ți iei revanșa. Round 2. 3, 2, 1, go! Te-am luat! Am plecat mai repede, bă! bă! La revedere! Am plecat mai repede! Ciao! Avem pachet! La plecat mai revedere! repede, am furat startul. Woo! Mamă că nu-i mare diferență, mă, are 600 de cai la Ah, suspect. 189 la ieșire! 600 de cai. Ponei. Trebuie să pun Uite-mă startul cu ca să fac. S-Class-ul, bă! Eu n-am baterie, mă, dacă aveam baterie îl făceam. Final round. 3, 2, 1, go! Se duce, mă, uite acolo, 120, 130, începe să rupă. 140, 150, dar se duce cu puțin de tot. 170 și gata. Am făcut, e clar. Luci, cam aceasta a fost liniuța. Hai să vorbim puțin despre ce s-a întâmplat. Le luăm pe rând? Ne luăm pe rând, da. M6-le, o strică cutia. Așa este. Pentru că este foarte lentă, pentru că este o cutie cu un singur ambreiaj. Exact, e ca o manuală, doar că are un calculator din ăla vechi care îi schimbă, care apasă ambreiajul. Dacă Da. piticul din cutie ar fi fost mai rapid. Piticul din cutia asta a fost mai rapid. Adică Păi eu. da, asta nu e o cutie. Nu, eu. Tu? Eu. Da, tu ești. Da, trebuia să aduc Lamborghini-ul. Eu deja am făcut o cursă Lamborghini versus Tesla. Tesla, Da. care a fost mașina de asistență de astăzi. De 3 ori ar câștiga Lamborghini și de 2 ori Tesla. Mhm. Dar ce se întâmplă? Tesla avea cauciucuri de iarnă și Lamborghini avea cauciucuri de vară. Și când au început să s-au încălzit, ai văzut clipul? Da, l-am văzut, normal. Puteți să-l găsiți pe YouTube. Știți canalul, Andy Popescu. Fii atent, M4. Deci Da. mie mi-a plăcut la nebunie, m-ai distrus cu Corvette-ul cu M4, doar când ai pierdut tu statul, că nu-ți mergea launch controlul. Nu s-a activat launch controlul pentru că el trebuie să se și răcească. Păi da, că nu merge să-i dai una după alta, se încinge ulei în cutie, mai multe chestii. Ăsta este avantajul. La Tesla poți să-i dai bam, bam, bam câte vrei tu. Gândește-te că are 6,2 litri și motorul ăsta este rezistent, ține. Gândește-te că motorul ăla de pe M4 are doar 3 litri și plin de turbine și de soft și de Electronică, probe. da. Adică nu o să te țină 1.000.000 de kilometri. Ăsta s-ar putea. poate să mă țină 1.000.000 de kilometri. Ăla la 300.000 i-ai pus motorul în pungă. Nu, da, posibil, da. Multă lume își modifică M4-urile și de asta mai scad un pic și da durata de viață. Surpriza a fost i8-ul. Da, nu te așteptai, a? Nu mă așteptam. Trage de stinge. Deci pleacă... Are cauciucuri de iarnă. nu Uite-te, cred. Are cauciucuri de iarnă, uite. Băi, ești Asta nebun? Pierzi, pe vremea asta pierzi cu cauciucuri de iarnă, pentru că aceste cauciucuri de iarnă sunt foarte moi și nu te ajută vara, ele te ajută iarna. De asta iarna se folosește cauciucuri de iarnă, pentru că sunt moi. Nu sunt... Da, nu se întăresc iarna nu și... se întăresc. Deci încă un dezavantaj. Deci i8-ul este... Da, chiar a fost surpriză. Deci i8-ul trage foarte, foarte bine. A întâia, a doua acolo. Face o 0-100 constant, adică nu greșești. Și are cuplul ăla electric care te... Și hai să-ți mai zic ceva foarte, foarte important.
nu mai aveam baterie pe i8. Aveam, pe cuvântul meu, aveam 3 km autonomie și asta înseamnă că ea nu are voltaj. Deci mașinile electrice trebuie să fie bateriile cât mai full ca să tragă. Da. Deci, pe bune, dacă eu vin cu cauciucuri de vară și cu bateria încărcată full la i8, s-ar putea să te fac cu S-ul. Pentru că S-ul ăsta este un S600, asta e o mașină... Nu, e 560. 560, pe asta e mașină de 200.000 de euro, moșule. Păi și care, 200.000 de euro. Și câte tone? 2 tone 200 și cu pasagerul încă 120 de kilograme Deci mai făcut, dar oricum nu e mai brutal ca i8-ul. și nici ca M6. Nu, Și plus că la asta, la S, nu se ridică ușile în sus. nu se ridică ușile în sus, dar nici nu simți viteza. Eu pot să merg cu asta cu 200 la oră să te fac și să stau cu scaune cu masaj și liniștit, Da, dar lejer. nu e model long, nu pare model long. E long, e long. E E long? long, da, e long. E long. Nu e Maybach, dar e long. Da, da, gândește-te, uite-te la ea. Da, Te bă, dar eu am așteptai? motor de Logan cu turbină și pistoane forjate. Da, dar mai ai încă un motoraș electric acolo, care ăla Are doar 100 de cai. ajută, să știi. Ajută foarte mult, mai mult cu cuplu decât cu E o putere. bormașină, ce să mai... Exact. Da, da, o bormașină care trage bine, dar tot te-am făcut cu S-ul. Hai, laudă și Tesla pentru ce a făcut astăzi. Păi dacă mă dădeam cu Tesla, S-ul... Deci, băi, deci nu mai avem timp. Vreau să mulțumim celor de la Motor Park Adâncata, că ne-au pus circuitul la dispoziție și oricine vrea să se dea pe circuit poate să facă o programare la ei și să se dea pe circuit. Pentru că strada nu este un circuit. Exact. Trebuie să dăm viteză pe circuit, nu pe stradă. Pentru că altfel poți să mori, efectiv, tu sau alte persoane. Pe circuit condițiile sunt controlate. În trafic se poate întâmpla absolut orice. Bun, și acum ca să revenim la discuția cu Tesla, Da. dacă eu nu m-am dat cu Tesla pentru că nu aveam adversar aici. Păi știu că nu aveai, dar Tesla a avut și ea un rol astăzi. Fără ea, noi nu scoteam niște cadre superbe. Singurul adversar pentru Tesla este acel Porsche de 900 de cai de la Racebox, cu care am făcut deja vlog, îl găsiți pe YouTube și ăla într-adevăr este foarte rapid. Adică s-ar putea să bată Tesla. Cred că o bate. De ce să... Cred și eu că o bate. Eu zic că o bate sigur dacă faci 400 de Dar nu metri. până la 100. Nu până la 100, nu. Apropo, dar noi am făcut și noi cu mașini mai normale, adică mai normale, nu Ăsta mai old school. mai old school, că Tesla e bombă, Lambo e bombă, 911 Turbo S e bombă, dar așa un M6, un M4, un i8 mai găsești. Este așa mai de român, așa mai de old school. Exact. Nu, eu m-am distrat foarte tare cu Corvette-ul, dar na, tu dacă ai fi să pleci cu una acasă, cu care ai plecat? Tesla, asta e clar. Cu una singură, cel mai mult mi-ar face plăcere să plec cu Tesla. Băi, Da. asta e pentru mine, dar nu înseamnă că Tesla e cea mai mișto mașină, pentru că fiecare om are gusturile lui. Gusturile mele nu trebuie să fie la fel cu gusturile tale. Exact. Suntem oameni diferiți. Uite, eu aș pleca fericire. cu M6. Da? Păi Da. cu M6 o să și pleci. Cu M6 am și venit. Are motorul la V10 care se aude absolut fabulos. Cutia într-adevăr o strică, dar e soare afară și e decapotabilă. Vezi, mă, ce înseamnă, băi, simt că am făcut o alegere bună și simt că tu îmi validezi alegerea pentru M6, dragostea mea pentru M6. Eu am făcut un vlog, M6 primele impresii, bă, se vedea pe mine cât de fericit m-a făcut mașina asta. normal, Cotețul ăsta vechi de 15 ani cât are. E o mașină deosebită și trebuie să conduci, pentru că într-adevăr M4 este mai rapid, dar M6-le te simți mult mai bine în el. Băi, simți. te simți mai bine în el pentru că nu e totul despre cât de rapid ajungi la 200, este și despre cum e senzația, cât de mare este șocul în spate și crede-mă că proprietarii de Aventador apreciază Aventadorul față de Huracan pentru că are cutie cu un singur ambreiaj da. și cutia asta cu dublu ambreiaj este mai rapidă, dar nu ai senzația, chiar nu ai, dar trebuie să o simți, degeaba vă explic eu. Trebuie să mergi cu ele. Tu ai mers cu ele, nu? Ai văzut diferența între cutia aia, care e o cutie mișto, SMG-ul e o cutie mișto pentru că este o cutie manuală. Asta este, nu prea e, SMG-ul ăsta, Ăsta e dublu ambreiaj, dublu DCT. ambreiajul, DCT-ul și DCT-ul nu este o cutie manuală. E practic automată. Nu simți nimic. Și ce am făcut? I-am dat frână, accelerație și nimic. Eu stăteam acolo, putea să fie și un buton. Da, dar ai câștigat. Uite, la curse contează cine câștigă, nu cine se simte cel mai bine. Păi, corect, așa este. Ai perfectă dreptate. Dar Nu, eu sunt de acord cu tine, eu tot M6-le l-aș lua, adică nu există discuție. deci despre asta, fiecare om are alte lucruri care îl fac fericit, da? Pe mine, nu zic, mă face fericit și să fiu rapid, dar mai importantă e senzația. Că nu stai toată ziua să te dai la liniuțe. Vii odată la nu știu cât timp să te dai la liniuțe, nu? Da. Nu contează să fii rapid, contează să fii furios. Și poate anul viitor facem și noi filmul Furios de România. Ar fi ceva, da. Nu uitați că în fiecare sâmbătă la ora 13 apare emisiunea Auto Plus, numai la Realitatea Plus. Și pe YouTube Andy Popescu, apăsați clopoțelul și vă rugăm, lăsați-ne un comentariu pentru că noi o să citim toate comentariile și la multe dintre ele o să răspundem, deoarece feedback-ul vostru este foarte important și avem de învățat din el.
Și ce o să zică lumea la Corvette versus Piticul ăsta e mai ușor și de asta a câștigat, știi? Păi dacă ai 50 de kg ud, 49. vezi, da, ai câștigat. Ciao. Bye.